Și Gheorghe Udeș, și Ana Paucu, și Nicolscu, și Ceaușescu, și Maurer, și Teohari Georgescu, și Bodnara, și toți agenții ai Moscovei și criminali. Scuze-mă. Adică tu vrei să-mi spui că dacă noi, comuniștii ăștia care nu vă plac vouă, n-am fi venit la putere, v-ar fi făcut regele ăsta al vostru, care nici măcar român nu era, v-ar fi făcut el blocuri în care să stați și v-ar fi electrificat el țara, da? De ce criminal? Pentru că le-a dat de mâncare la săraci? Pentru că i-au băgat în pușcărie pe chiaburi? Pentru că au ajuns oamenii să poată merge la spital gratuit? Asta de oricum s-ar fi întâmplat și sub rege. Îmi pare rău, dar istoria nu se face cu presupuneri. Dacă le-ar fi făcut și regele, de ce nu le-a făcut înainte să venim noi? Ce i-a lipsit? Timpul sau inspirația? A cerut cineva blocuri? Lasă-l, adică oamenii au dus-o foarte bine până să vină Ceaușescu la putere. Și nici tu, nici Sandra nu erați născuți, că doar eu vă știu de când era tati-tica. Și nu știți ce mulțumiți erau oamenii de blocurile astea pe care li le-a dat partidul. Da? Da, și mergeam de drag. La defilare de 1 mai mergeam de drag. Termină-mă și tu cu plânsul ăsta. Tu te rog să mă lași, da? Pentru că românii erau proști și nu aveau habar că pușcările erau pline de oameni nevinovați. De oamenii ăștia proști de care spui tu te-au crescut și ți-au pus mâncare pe masă și ți-au pus cartea în mână. Da, maică-ta și taică-tu, Dumnezeu să-l ierte, au venit de la țară. Da, dar bunelul de la Bistrița a făcut 7 ani de canal. Avea altă părere despre comuniști. Și tata săracu a aflat și el că are tată și că taică-sul nu e mort abia când a terminat clasa 1. Ofelia, stai să fii. Scuză-mă, dar taică-tu de ce ai intrat în partid dacă nu credea în idealul comunist? Pentru că avea o familie de crescut, cum adică de ce a intrat în partid? Și cei care n-au intrat în partid și aveau familie, ăia cum de s-au descurcat? Tata a intrat în partid că vrea să meargă mai departe, să dea la facultate. Știi și dumneata că dacă aveai dosar prost cu părinți, chiaburi și pușcărie, nu prea aveai voie să dai la facultate. Da. Dacă erau așa buni și umaniști, de ce au închis atâția intelectuali și preoți și țărani și muncitori care se răspunde că erau de-ai lor? Pentru că, Sandra, tu trebuie să știi, dacă n-ai aflat până acum, că orice ideal nu poate fi construit decât cu sacrificiu. Noi am luptat pentru o lume mai bună. Noi i-am alungat pe fasciști. Da. Noi am pus curent în casele oamenilor. Noi am făcut Transfăgărășanu. Noi am făcut învățământul gratuit și obligatoriu. Mai lasă-o în pace, Avelina. Și cărți în mână. Mai lasă-o în pace. Lasă-mă tu pe mine, că eu Dar ce te tot iei de ea? despre ce Dar uite-te cum o faci să plângă. Ce o fac să plângă? Dar ești femeie bătrână, sau așa? Lasă-o în pace. Eu sunt o femeie bătrână care vrea să-i deschidă ochii. Păi vrei să deschizi ochii așa să ne căjești? Puțin respect. Să poate așa ceva, uite ce faci cu ea. Uite ce hal plânge. Te rog frumos, termină. Am terminat. Dăm și mie pastilele lui Nușa. Hai, păpușa. Da, să poate. Se poate. Când ești așa orbit de rege. Am terminat. Hai, liniștește-te și iartă-mă că am îndrăznit să vorbesc cu tine așa pe șleau. Ce scuze, ar trebui să răspund. Răspunde. De fapt, să știi că toată povestea asta a pornit de la faptul că am spus că preotul ăsta este un nesimțit, dacă stai să te gândești, că uite-te și tu cum întârzie. Eva, nu a fost chiar așa. Ai zis că ar trebui închise toate bisericile și mai rău cu povestea aia veche de propagandă comunistă cu opiumul popoarelor. Păi și ce, n-am dreptate? Am treaba aici, se poate, a venit preotul și trebuie să le gândesc farfurile. Se poate, poftim.
Și că nici eu nu prea sunt de acord cu povestea asta cu Biserica Ortodoxă care nu plătește taxe. Ai văzut? Da, zic exact așa. ce am vrut să spun și eu. Exact ce am spus, ăștia trebuie toți băgați la zduc Păi nu chiar, și da. bisericile închise pentru ca să nu-și mai bată joc de vieții oameni și să le ia banii Să le pentru ardem pe rug și să le dăm lumânări foc și să o le coaie tragem de pe roată. pâine uscată. Ei, ce să mai vorbim? Vă rog, eu nu mai pot să am această discuție și mai ales nu astăzi. Și ție-ți mulțumesc pentru sprijin. Băi, Sandra, bă, Să știi că eu n-am jignit-o, nu i-am spus nimica, Doamne Sfinte, dar și maică-ta mi-a spus că nu se mai poate înțelege cu ea. Nu se mai poate înțelege. Să rămâneți. Nu știu ce ai făcut pe bună. uite, copa nu e bună.